Cu lingura, Silvia, cu lingura. Tati, Martina, Silvia, Nina. Nimic. Adesso senza gas. Bună supa. Da. Tati, nu mai am supă. Cum nu mai e? Nu mai am macori, adică. Mai vrei mocor? Da? Nu. Ce-mi place asta. Asta îmi place să o supă goală cu ce este. Hai, Silvia, să-ți mai dau și eu. Bine, Silvia, bine. Înghițitor. E mizită, nu-i asta? Tati, Dar, Silvia, bagă în gură. tati, am și eu o lingură mică. Ce să faci cu ea? Să tăpap. Bine, hai că să fac acum.